zare în zare, văd cerul senin, când rămine soare, e sufletul plin. Iau chitara cu braț și împreună cu ea, legănată de dor, cântă inima mea. Într-un glas, amândoi, cântăm dragostea, ai cântat toți cu noi, ce frumoasă dragostea. La-i-la-la, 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 la-i-la-la. Și-a primit licurici peste întregul pământ, noaptea și când-o am pe strunele vânt. Iau chitara cu braț și împreună cu ea, legănată de dor, cântă inima mea. Într-un glas, amândoi, cântăm dragostea, ai cântat toți cu noi, ce frumoasă dragostea. La-i-la-la, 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 la-i-la-la. Pentru flori și iubire, pentru viață mereu, pentru oameni prieteni, oare cântecul meu. Iau chitara cu braț și împreună cu ea, pentru tot ce-i frumos, cântă inima mea. Într-un glas, amândoi, cântăm dragostea, ai cântat toți cu noi, ce frumoasă dragostea. La-i-la-la, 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 Bravo! El a fost primul absolvent al secției de canto clasic din Universitate, Facultatea de Arte, și este unul dintre cei mai iubiți și apreciați soliști ai teatrului Oleg Danovski. Îi mulțumim pentru contribuția adusă și o să îl mai invităm dacă o să fie Cu mare drag. și el de acord, Cu bineînțeles. mare drag, bineînțeles. Te rog. Mulțumesc frumos. Ia și o chestie ca să-ți amintească de ziua tățarilor. Mulțumesc. Mulțumesc. Mulțumesc frumos. Mulțumesc. Și acum îl invit pe un reprezentant al comunității tătare. Unde ești? Aici. Un reprezentant al comunității tătare, o surpriză specială pentru mine, pentru că nu știam că ne va onora, și pentru dumneavoastră. Două cântece atât, două. Am înțeles, numai două. Să trăiți. Două, că nu avem timp. Trebuie să mâncăm și bucătărie tradițională tătărească. Avem șuberec, avem altele. E păcat. Să ne trăiască sponsorii, de fapt o să vi prezint în final. În final, sponsorii acestei acțiuni vor fi prezentați ca să-i vedeți dumneavoastră cine benevol de bună voie și cu multă dragoste sprijină comunitatea tătară, cultura tătară. Cultura. Bună seara! Mă numesc Gabriel Ivan. Sunt inginer agronom, nu sunt artist. Am un atestat de artistă. Asta este. Melodii tradiționale dobrogene.
pe care le cunoașteți și vreau să cântăm împreună. Mulțumesc! Oleg de orbeg, alasında, tanrımızın alasın. Oleg de orbeg, alasında, tanrımızın alasın. Ozunu cıgır şapırasın, ozunu çapır yulaysın. Ozunu cıgır şapırasın, ozunu çapır yulaysın. Şeyde geçtim dağlarından divalerin darerin. Şeyde geçtim dağlarından divalerin darerin. Ana bulun, ana yarın, ağırman beklerim. Ana bulun, ana yarın, ağırman beklerim. Haideți să facă lumea! Muzică domnăteană! Cine? Am foarte multe melodii tătărești, am reprezentat cu onoare comunitatea tătară în multe concerte internaționale, este o laudă. Și am vrea să cânt ultima melodie, cum a spus domnul profesor, o melodie frumoasă, când ieșim afară, o să se ridice șuberec. Și este o melodie șuberec tradițională tătărească crimeană. Mulțumesc! Șuberec pentru toată lumea! Și baclava la baclava.
hayatı. Beni çoktan bitti bir kere, beni almış beni çıkmadı. Amanını akşamdan beri baksam, sabah öpeyim şıgarayım şu börek. Hazırlanan yemeklerini satsam, mekulanmada başka ne gerek? Ah canım yolcu, bu yolunu bana, gel yanıma